Dacă mă întrebați de ce aș veni să-mi fac plinul de film documentar la Astra Film Festival, aș răspunde așa. 1. Să exersez ascultarea, atenția, empatia. 2. Să înțeleg, retrăind emoții, povești ale semenilor mei. Și 3. Să descoper alte perspective, soluții, lumi omenești contemporane. Se fac din ce în ce mai multe filme documentare bune în România, iar 2 dintre ele sunt nominalizate la Oscarul European, Acasă și Colectiv. Documentarul e fain. Documentarul contează în România din 1993 la Astra Film Sibiu. Dacă v-ați plictisit să vedeți filme online, iată că din 4 până în 13 septembrie ne înarmăm cu mască și cu umbrele și vedem film documentar pe marile ecrane sub cerul liber. Am să vă spun ceva inedit. Timp de 3 seri ne lăsăm duși de valul filmului documentar cu barca prin tremori de vânt, cu barca pe munte și cu barca în viitor. Sunt 10 seri de film, 8 locații și 50 de filme. Și acum am să vă dau o idee despre temele filmelor din această ediție. Prima temă sună cam așa. O singură viață avem, ce facem cu ea? Sunt filme din intimități personale despre anorexie, despre povești de dragoste care se termină întotdeauna prost, despre adulter, despre cum e să fii în Coreea să-ți crești copilul ca mamă singură, despre momentul în care aștepți primul copil și vrei să înțelegi de ce propriul tău tată te-a părăsit și s-a retras într-o mănăstire de pe muntele Athos, despre părinți biologici care și-au vândut fata unor ursari călători, despre vacanță și cum e să fii îndrăgostit și să devii pe jumătate spiriduș la vârsta a 3-a, și despre cum e după ce mori, mărturii ale celor care s-au întors din comă. Violete pentru fete, pentru inimioara lor. Le-a cules o țigăncușă din grădina fermecată a poveștilor de amor. Violete pentru fete, din iubire imploresc, să le aducă pentru o seară o speranță în inimioară celor care mai iubesc. A doua temă, cum să supraviețuim sistemelor politice criminale. În Secrete de familie, Suzanne Covaci este nepoata unor supraviețuitori ai Holocaustului. Mama nemțoaică, tatăl evreu, s-au căsătorit crezând că trecutul lor atât de diferit nu le va afecta viitorul. S-au înșelat. Când Suzanne s-a născut, ea a devenit în ochii bunicilor copilul inamicului care le amintea în permanență de trecutul dureros cu care ei nu s-au împăcat niciodată. În Mare Kedelman, povești de dragoste din ghetou, luptătorul rezistenței poloneze ne vorbește despre bunătatea și frumusețea întâlnite în ghetou. Filmul 23 august 1944 reflectă diversitatea experiențelor supraviețuitorilor evrei și diviziunea din interiorul comunității evreiești, dar și din societatea românească pe ansamblu. În filmul Stigmatizat aflăm ce îi se putea întâmpla unui puști de 14 ani din Ungaria dacă își dorea o țară ca afară. În Tamaș Barta, Grăbește-te, mama te așteaptă acasă, ascultăm conversații extrem de intime, șocante și dramatice între mama Edith și fiul ei fugit în Statele Unite. Filmul Bugan, Nu am respirat aerul degeaba, vorbește despre securitate, proteste cu pancarte pe mașină și o condamnare la închisoare de 10 ani. Oameni cu rotile sunt 2 militari. Pe primul l-a împușcat un trăgător necunoscut de pe acoperișul unui bloc de 10 etaje din Craiova, iar pe cel de-al doilea, agent de circulație, l-au împușcat militari din unitatea 01512 din Sibiu. Ei știu adevărul despre Revoluția din 1989. Nostalgia dictaturii este un documentar care explorează o perspectivă a prezentului asupra regimului comunist.
A treia temă s-ar putea numi vocile neauzite ale României de azi. Și aflăm cum e. Generația născută acum 30 de ani, viața femeilor din zona rurală, cum e să fii condamnat în Polonia, unde te-ai dus la muncă și ai murit în greva foamei, în pușcărie, încercând să-ți demonstrezi nevinovăția, ca tânăr cerșetor rom să te însori îndrăgostindu-te de o suedeză, ca tânără ucraineancă să urmezi facultatea și să practici în același timp păstoritul tradițional, viața în Delta Văcărești, destinul unui poet senzațional și cum e viața în Chișinău, evocată în filmul Așteptați răspunsul operatorului. Ai între 28 și 30 de ani? A patra temă este despre România furată ca în codru. Sunt 3 filme care vorbesc despre cum e să nu fie construit un metru de autostradă în 30 de ani, cum e să lupți împotriva tăierilor ilegale de păduri din România, în timp ce descoperi o afacere ca o caracatiță de miliarde care împânzește planeta, și 3, cum e să fii pescar în delta atunci când toate posibilitățile de trai din pescuit s-au oprit. Ne mănâncă pădurile țării, da? O ultimă temă a filmelor din ediția septembrie 2020 Astra Film Festival vorbește despre cum e să vrei să ieși din societatea asta. În documentarul Cântecele represiunii vezi cum au trăit oamenii într-o colonie religioasă idilică din America de Sud. Filmul explorează cum fac față acum locuitorii coloniei trecutului, după 45 de ani de abuzuri asupra copiilor, bătăi colective și condiții de viață la limita sclaviei. În documentarul Cântece din pădurea tropicală îl urmărim pe Luis, prietenul lui Jim Jarmusch. Fermecat de muzica tribului Bayaca din Africa, pe care o aud întâmplător la radio, pleacă din New York, se mută și trăiește alături de trib tot restul vieții lui. În filme ca În plasa prădătorilor sexuali, Lumea văzută de Amazon, Conflagrația rețelelor de socializare și iHuman, se vorbește despre noi ca cetățeni ai marilor corporații online, Google, Amazon, Facebook și altele. Easier than ever before to create false content, and it's going to be circulating at speed in these trusted peer-to-peer networks. I'm not going to give you a question. You are fake news. Pe 13 septembrie, ora 19, Astra Film Festival prezintă o proiecție cadou pentru cadrele medicale din Sibiu, din prima linie a luptei cu pandemia. Este vorba de filmul Transalpina, Drumul Regilor, în regia lui Dumitru Budrala. Peste înălțimile Carpaților meridionali șerpuiește una dintre cele mai spectaculoase șosele transalpine ale Europei. De multe ori în istorie, munții aceștia au stat hotar între provincii și imperii, dar niciodată nu au fost graniță între locuitorii de o parte și de alta a Carpaților. Sunt 6 seri de concerte: Subcarpați și surorile Oșoianu, Șuie Paparude, Karpov Nat Kasparov, Om la lună, Balcan Taksim, Naidin și Ana Coman. Anul acesta, mai mult ca oricând, filmul documentar ne inspiră să mergem mai departe. Astra Film Festival 2020 propune 10 zile de filme documentare în aer liber la Sibiu.